Vrei să faci un cadou pentru o mamă și puii ei? Astăzi să-ți arăt ce a comandat clientul nostru pentru o mamă cu 2 copii. Acesta este setul cu o brățară cu figurină din aur de 14 carate puzzle și două figurine mai mici, decupate, cu piese de puzzle. Brățările au șnur reglabil, sunt potrivite pentru copii, iar pe măsură ce copilul crește și tu poți regla șnurul să crească și brățara în același timp tău. Mi se pare cadoul perfect pe care îl poți oferi pentru o mamă cu 2 copii, pentru că acest set de brățări devine un simbol al legăturii lor de iubire, pe care îl poartă permanent la mână, iar cadoul de la tine devine amintire pe viață, produsele fiind din aur de 14 carate. Față de un alt cadou care, nu știu, un parfum care se consumă sau un buchet de flori care se usucă în câteva zile, mi se pare o idee foarte bună de cadou. Și cu siguranță o mămică cu copii va aprecia aceste brățări. Hai să vezi cum le și ambalăm. Cum nu a fost lăsat niciun mesaj personalizat la comandă, vom ambala cu mesajele noastre standard.